ai încă cercul acolo. Am s-a făcut unul fulbere cu motocicleta. Așa. Wow! Zice că suntem live. Puteți verifica? Da, Mie încă nu mi-apare. Mie nu mi-apare nimic. Gata, nu mi-apare. Da, Da, și sunteți se live. aude și se vede? Imediat. Da. Da, e Da. ok, Se aude, suntem se ok? vede. Bravo. Stai să anunț pe cei care le-am promis că e anunț. Imediat. Așa, gata, ok, suntem live. Eu te-am un mesaj nou. Așa, și vă uitați voi dacă apar comentarii sau chestii de felul ăsta, îmi spuneți mie că eu nu știu să mă uit în timp ce facem treaba asta. Ok, suntem live. Deci, bine, faptul că suntem live e o chestie secundară, în sensul că facem asta să mai vadă lumea. Și să vadă lumea că facem chestii interesante și nu știu. E drăguț, că sunt mulți care cred că le-ar plăcea să participe. Chiar mi-au zis unii după live-ul de data trecută. Au fost câteva persoane care mi-au zis că le-ar plăcea și lor să participe și nu le-am dat niciun răspuns. În sensul că nu, asta e pentru noi, așa. Sunt onorat. Ce zici tu? Mă simt onorat. Păi, da, tu cumva faci parte dintre noi, adică na, ok. Noi suntem cumva de casei. Așa, și ziceam că în seara asta discutăm din nou despre teorii etice și că poate continuăm și că poate data viitoare mergem mai departe și începem să vorbim despre marile teorii etice. V-am zis eu că am în vedere trei teorii de fapt. Teoriile ale consecințelor și anume vreau să vorbim despre John Stuart Mill data viitoare sau vedem, cred că data viitoare și dacă avem timp vreau să vorbim despre unul dintre cei mai influenți filozofi morali la ora actuală, îl cheamă Peter Singer. Au vrut ăștia să-l facă, dacă nu mă înșel, a fost scandal în România. Cred că legat de el a fost scandal în România cu câțiva ani. Au vrut să-l facă doctor honoris causa la București. Cred că l-au și făcut, nu sunt sigur. Și au fost proteste mari din partea organizațiilor ăstora cumva conservatoare, că nu știu că erau toți religioși. În mare parte erau oameni din ăștia, din partea cercurilor religioase, pentru că tipul ăsta are niște opinii de-astea foarte controversate din perspectivele astea și legate de avort și legate de drepturile animalelor și legate de multe alte chestii. Și poate vă vorbesc despre el un pic să vedeți cam ce discută oamenii la ora actuală și cum se discută, pentru că problemele sunt diferite sau unele dintre probleme sunt radical diferite față de problemele pe care le discutau filozofii ăștia care au și întemeiat teoriile astea. Ok, a doua teorie morală va fi probabil etica datoriei și o să vorbim un pic despre Kant, acolo va fi provocarea mare. John Stuart Mill, măcar așa la primul nivel sau așa e ușor de expus și de prezentat. La Kant nu e nimic ușor, absolut nimic. Nici să înțelegi titlurile lucrărilor lui nu e ușor. Nu prea se pot citi chestiile alea. Da, eu am un prieten foarte bun. Poți să le citești. Am un prieten foarte bun care e, în sfârșit, absolvent de filozofie și el, dar se ocupă de alte lucruri. Și zicea că citea Kant ca să scape de insomnie în facultate. El, de altfel, fiind un foarte bun cunoscător al lui Kant, dar zic ca idee, e foarte, foarte dificil în sfârșit. Și atunci o să fie provocarea și pentru mine să vă prezint cum dracu prezinți Kant unor elevi de-a noua, pe de-o parte, sau cum prezinți Kant în principiu oricui care n-a făcut filozofie, știi, că cum prezinți Kant, punct. Da, cum prezinți Kant, punct. Exact, e complicat, foarte complicat. Și atunci o să puteți, acolo îmi veți putea pune ce întrebări vreți voi la care și va fi ocazia să nu știu să răspund. Adică, ok, dar măcar pentru faptul că, nu știu, îi plăcea lui Eminescu și tot merită. Cu poze avem câte poze de ale lui? Există, dar nu știu. Cu poze, are reprezentații. Are. Cred că există și despre poze, da. Nu, mă gândeam acum, există o colecție foarte mișto de cărți, se numește, ok, e subiectul, ce este, că e, nu știu, că e Kant, că este filozofie, că e logică, că e matematică, că e habar n-am și, de fapt, titlul care dă titlul colecției este A Graphic Guide, un ghid grafic.
și tot felul de chestii cu desene, cu colecție grozavă de cărțulii. Și cred că e imposibil să nu fie și Kant acolo. Și a treia teorie despre care vreau să vă vorbesc, mare teorie etică, este teoria etica virtuții. Toate astea trei teoriile sunt foarte, foarte alive, așa, foarte vii în dezbaterile contemporane. Și dacă o să avem, după ce fac asta, în mod normal, mai mult de o întâlnire, 2 pentru fiecare teorie n-ar trebui să-mi ia, aș vrea, am 2 idei. 2 propuneri față de voi. Să discutăm despre diferite teorii etice, astea pe care vi le prezint eu și eventual dacă se întâmplă și despre altele, pornind de la niște filme, să vă propun niște filme pe care să le vedem și să comentăm filmele respective din perspectiva teoriilor etice. Știți The Good Place? The Good Place o știu, da. Cu etică moralistă e foarte bun. Yes. Am și o listă. V for Vendetta, de exemplu, mi-ar plăcea să discutăm, care e un film grozav. Și mai sunt și altele pe care mi-ar plăcea. De exemplu, ăla, cum se numește? Am un lapsus. Împăratul Muștelor. Știți? Împăratul Muștelor? Stați un pic, e cartea. Păi există și film. Filmul. Păi, ziceam de film, nu de carte, știi, acum. Și ăla se pretează, de exemplu, foarte mișto să pornești. Acolo adică e mai puțină etică cât filozofie politică, dar nu, lucrurile se leagă destul de mult și merită discutat. Așa. Și, ok, deci asta ar fi prima idee, care cumva, am zis eu că e oarecum mai interactivă, și a doua idee ar fi să discutăm diferite lucruri de-astea, probleme din astea oarecum aplicate de etică. Havana. Ok. Bun. În seara asta ziceam că vreau să vă zic despre egoismul etic și adică e reluarea aceea cumva și a unor chestii pe care am discutat data trecută. Deci obiectivul este așa, să trec un pic prin diferite varietăți de egoism etic, să vedem cam cum poate fi pusă problema și, ca de obicei, mă puteți întrerupe și comenta. Și a doua chestie, dacă reușesc să trec prin treaba asta cu egoism etic, voiam să vorbim un pic despre ceea ce se cheamă hedonism. Și am pregătit, spre deosebire de data trecută, ca să mă puteți urmări mai bine, am pregătit și câteva slide-uri, foarte seci de altfel, numai să avem ca niște cârlige de care să ne agățăm. Imediat dau eu share screen acum. Ok. Ia să vedem. Se vede? Stați. Da, se vede. Da, acum se vede. Ok. Se vede? E în regulă? Da? Da, e ok. Bun. Și mă auziți, da? Și în greaca veche, normal că tot v-ați apucat acum vreo 3 ani de învățat greacă veche. Da, să rămână frumos. Ăsta este Aristotel, este o statuie a lui Aristotel. Și acolo am scris, nu contează, adică nu e important să știți că vă spun eu ce am scris. Este prima frază din marea carte de etică a lui Aristotel, Etica Nicomahică. Este o frază care îmi place așa foarte mult și am pus acolo că îmi place pur și simplu, mi se pare foarte mișto. Dacă ar fi să traduc, ar fi ceva de felul ăsta: orice artă și orice cercetare, precum și orice faptă și orice decizie, pare că orice chestie de asta pare că tinde spre un anumit bine. De aceea, pe bună dreptate sau foarte bine, s-a spus că toate lucrurile astea tind spre sau că binele este cel spre care tind toate. Nu e important să comentăm acum fraza asta. Mi se pare fundamentală pentru o teorie etică, dar asta e altă discuție. Ci pur și simplu am pus așa ca un fel de motto care să cumva să reprezinte și ce vreau eu să fac și la un alt nivel ceea ce cred. Important este asta. Adică ce începe cam de aici pentru discuția noastră. Deci, cum vedeți, am pus niște lucruri de care să ne agățăm. Se vede, se aude, da? Suntem în regulă. Da, e ok. Bun. Și ideea este, am pus problema etică, cum v-am spus și data trecută, este treaba asta, problema etică generală, este care este
cel mai bun tip de viață pe care îl putem avea. No? Și există, de-aia am pus exemplul ăla, că ăla este exemplul cumva un exemplu care este foarte întâlnit sau o concepție care este foarte întâlnită și am zis că să-l folosesc drept punct de plecare, și anume viața bună este să fii bogat și faimos, și am dat exemplul ăsta și pentru a introduce o distinție, aia pe care am scris-o mai sus acolo, distinția între valori instrumentale și valori intrinseci. Nu e ceva complicat de priceput, și anume există lucruri pe care le prețuim pentru că sunt mijloace pentru a obține altceva și sunt lucruri pe care le prețuim pentru că sunt valoroase prin ele însele, și distincția asta ar putea să cumva să fie folosită pentru a judeca, cumva evalua din punct de vedere etic răspunsul ăsta, că viața bună este să fii bogat și faimos. Foarte pe scurt, o evaluare de asta sau o discuție de asta ar fi ceva de felul ăsta, să faci observația că atât banii cât și faima sunt de fapt valori instrumentale, că de obicei că banii în sine nu au o valoare, și dovada că nu au o valoare în sine este, de exemplu, au fost situații în istorie când, și probabil că vor mai fi chiar curând, de hiperinflație, dacă știți. Adică există poze celebre în care oamenii lăsau la magazine coșuri cu bani, cu bancnote, pentru că nu aveau nicio valoare. Pur și simplu le aruncau pe stradă pentru că acele bancnote nu mai aveau nicio valoare. Și recent a depășit în Venezuela, de exemplu, valoarea hârtiei pe care este imprimat banul a depășit valoarea lui. Yes, da. Și hârtia costă mai mult. Mecanismele astea inflaționiste sau mecanismele astea care duc la inflație sunt fascinante, numai că nu le discutăm aici, că nu e locul. Dacă veți vrea vreodată, putem vorbi despre asta. Chiar sunt fascinante, și numai că sunt fascinante. Politicile anti-inflaționiste sau, în sfârșit, politici care țin de inflație, de control sau de necontrolul inflației, sunt foarte, foarte importante. Sau ce politici, ce tip de politică duce la inflație și așa mai departe. Sunt chestii fascinante, dar pe mine mă interesa aici doar din punct de vedere etic să spui că, să observi că banii de fapt nu sunt chestii valoroase în sine, nici măcar cei care, cei de-a 12-a, sau în sfârșit, voi știți voi romanul Enigma Otiliei, era acolo Moș Costache care băga bani la saltea și nu-i cheltuia pe nimic, nici măcar ăla nu dorea banii pentru ei înșiși, ci își dorea banii pentru ceea ce ofereau banii ăia, și se vede asta și din replicile lui. Ok. Despre faimă, la fel se poate spune că are o valoare instrumentală, în sensul că te poți întreba pentru ce vrei să fii faimos. Sigur, nu oricine poate să accepte că faima e o chestie instrumentală. Pot exista persoane care să spună, nu, eu vreau să fiu faimos pentru că vreau să fiu faimos. Punct. Și atunci ar putea să spună, de fapt, faima este o chestie cu valoare intrinsecă. Personal, acum, nu cred că răspunsul e foarte convingător. La o evaluare mai atentă, îmi imaginam, de exemplu, m-am tot gândit la lucrurile de felul ăsta, că n-am avut timp să caut prin cărți ca să le iau de gata, și m-am tot gândit. Și îmi imaginam că, nu știu, că, habar n-am, cineva spune treaba asta, că vrea să fie faimos pur și simplu și că nu-l interesează pentru ce e faimos. Chiar și așa, ca să devină faimos, el trebuie să aleagă un curs de acțiune, pentru că nu poți să fii faimos nefăcând nimic. Și trebuie să aleagă ceva pentru care să fie faimos. Și îmi imaginam situația, mi-am făcut și niște notițe, ca să nu sar ceva sau ceva. Și îmi imaginam situația în care ăsta încearcă și eșuează în treaba asta. Și nu știu, imaginam situația în care eșuează într-un mod spectaculos. Adică cumva n-ajunge faimos pentru treaba aia, dar ajunge la modul ia-ți meura de aur, sau cum se numește chestia aia, Oscarul la nașpa, sau pentru cel mai prost film sau ceva de felul ăsta. Știi? Adică ajunge să fie cel mai prost din curtea blocului și devine faimos pentru asta. Și, ok, dincolo de asta, adică într-un fel am putea spune că și-a atins scopul, că a devenit faimos, și pe de altă parte mi se pare destul de
intuitiv de spus că în situația asta devine clar că există modalități mai bune sau mai proaste de a deveni faimos și că întrebarea asta, indiferent că spui vreau să fiu faimos pentru a fi faimos, întrebarea, ok, dar pe de altă parte, pentru ce trebuie să devii faimos? Sau ce alegi ca să devii faimos? La asta rămâne în continuare în picioare. Pe de altă parte, exemplul ăsta îmi dă ocazia să introduc o nuanță și să spun așa. Băiatul ăsta a avut de suferit, nu? Chiar dacă a ajuns să fie faimos pentru cât de prost a eșuat sau cât de mult a eșuat. Dar de ce a avut el de suferit? Pentru că nu a obținut ce a vrut. Pentru că dorințele pe care le-a avut nu au fost satisfăcute. Și atunci asta îmi permite să introduc o nouă dimensiune a definiției vieții bune și să spui că, de fapt, viața bună este să obții ceea ce vrei. Și dacă combinăm cu ce am spus mai devreme, ar fi ceva de felul: viața bună este să fii bogat și faimos, pentru că lucrurile astea ți-ar permite să obții ceea ce vrei. Și ar putea să fie o concepție care probabil este și mai răspândită decât să spui pur și simplu să fii bogat și faimos. Probabil că oamenii care spun doar vreau să fiu bogat și faimos, cumva implicit, dacă îi întrebi, dacă îi descoși și spui de ce vrei asta, păi pentru că în felul ăsta, ori îți dau niște exemple concrete, că vreau să-mi iau Porsche în care să plimb 15 gagici odată și mai știu eu ce, sau alte lucruri. Dar ideea este asta, că vreau să fiu bogat și faimos pentru că asta mi-ar permite să obțin fix ceea ce vreau. Și aici am ajuns la punctul în care pot să definesc ideea de egoism etic. Dar până să fac asta, adică egoism etic așa la modul foarte general este ăsta. Este ideea asta că cea mai bună viață este aia în care reușesc să obțin ceea ce vreau. Ok. Până aici, probleme? Aș făcut o observație, dar o fac după. Probleme? Nu știu, chestii? Ia, să revin. Aș avea eu o întrebare, nu știu cât de stupidă e sau cât de ok e, dar putem să discutăm, adică putem să zicem, să ne folosim de chestia asta să stabilim ce e o viață bună, care e viața bună, având în vedere că noi singuri ne ghidăm după valorile noastre, adică dacă eu cred că să ai bani e o valoare, e o virtute, e un lucru din asta, putem să mai discutăm, adică cum putem să argumentăm faptul că să ai o viață bună având bani nu e corect? Păi eu n-am vrut să spun că e corect sau incorect în cazul ăsta, ci am vrut mai degrabă să sugerez că e cel puțin incomplet. Adică n-am vrut să spun că e rău să ai bani, în niciun caz. Dimpotrivă, chiar cred că e ok să ai bani, adică n-am o problemă cu asta. Doar că am vrut să pun în evidență caracterul lor de instrument. Știi? Și atunci, din nou, nu vreau să spun că e bine sau rău să faci asta. Tocmai pentru că sunt doar niște instrumente, de fapt ei sunt irelevanți pentru a stabili dacă e bine sau rău. Asta vreau să spun de fapt. Tocmai pentru că a face o teorie din asta, să spui viața bună este să ai bani și să spui atât, de fapt ce vreau să spun este că e incomplet să spui atât. Pentru că rămâne întotdeauna întrebarea la care trebuie să răspunzi, ok, îi ai, dar pentru ce îi ai? Și e destul de intuitiv să spui că niciodată nu ții banii pentru ei înșiși. Nici măcar, adică doar dacă ești cumva colecționar, dar atunci nu-i ții pentru bani, pentru valoarea lor așa, ci ții pentru valoarea lor de altă natură, nu știu, numismatică, mai știu eu, habar n-am de ce. Că pot fi transformați în mai mulți bani. Pot fi transformați în mai mulți bani, pot fi transformați în glorie, pot fi transformați în multe alte chestii, știi? Dar întotdeauna apare caracterul ăsta al lor de a fi instrumente pentru a-ți satisface alte dorințe, pentru a-ți satisface alte nevoi și așa mai departe. Asta, de fapt, am vrut să pun în evidență. Ok? În regulă? Suntem în regulă?
Da. Da? Mă puteți urmări mai ușor așa? Da. E mai în regulă așa? Ok. Hai să vă zic mai departe ce am pregătit. Ok. Și ziceam că aveam o observație aici apropo de treaba asta până să trec strict la egoism și anume că dacă spun, tot așa mă gândeam, dacă spun vreau să am bani și să fiu faimos pentru că în felul ăsta pot să obțin ceea ce vreau, mă gândeam că există situații în care, sau cum să zic, devine cumva aparent sau devine oarecum clar că de fapt ceea ce vreau este cu adevărat important, nu? Ceea ce urmăresc este cu adevărat important și că banii și faima nu mai devin, nu mai sunt esențiale în treaba asta, pentru că știi, adică vreau bani să-mi cumpăr mașină, vreau mașină pentru, nu știu, pentru ceva, vreau acel ceva pentru altceva și la un moment dat trebuie să închei seria asta și că de fapt chestia cu adevărat importantă este ultimul element al seriei. Și s-ar putea ca în lumina acelui ultim element al seriei, banii și faima de fapt să nu mai fie esențiale. Și dovada este de fapt, sau dovada, o chestie în favoarea observației astea sau care confirmă cumva observația asta, că e doar o observație, nu un argument, e doar o observație, este că, cum să zic, poți să obții ceea ce vrei, no? Și chestii și poți să obții lucruri din astea valoroase în absența banilor și a faimei, la fel cu chestiile pe care încearcă unii să le obțină prin bani și faimă. No? Dacă ne referim, de exemplu, la prietenie, dincolo de faptul că este foarte îndoielnic, să crezi că poți obține prietenia prin bani și faimă, prietenia, nu știu, văzută într-un anume fel, cred, sau ceva, dincolo de faptul că e îndoielnic să crezi asta, dar presupunem de dragul argumentării că ar fi așa, le poți obține și fără bani și fără faimă și eu sunt o dovadă vie, adică eu am prieteni fără să fiu nici bogat, nici faimos. E simplu și am prieteni buni. Ok, dar asta era doar o observație și pot să trec acum la ideea asta de egoism sau de obicei ideea asta că viața bună este viața în care obții ceea ce vrei se numește egoism de la ego, cuvântul latinesc ego, care înseamnă eu. Și ok, cred că am scris, dacă ar și merge ăsta, ce mișto ar fi. Uite că a mers. Ok, și prima observație, asta am făcut-o și data trecută, că egoismul în sensul ăsta, în engleză am expresia, dar în română n-am găsit. Egoismul nu implică lipsa de scrupule, adică în engleză este egoism și selfishness. În sensul că când spui viața bună este să obții ceea ce vrei, nu specifici ceea ce vrei. Și atunci ceea ce vrei poate fi o chestie selfish, să fii fără scrupule și habar n-am, sau poate să nu fie o chestie selfish. Și atunci, în felul ăsta, egoismul în sensul ăsta nu implică să fii selfish. În schimb, ce implică el este treaba asta. Și asta e, de fapt, problema esențială în cazul ăsta de a înțelege ce este egoismul. Că o acțiune cumva devine bună sau că, cum să zic, altfel spus, motivul pentru care voi întreprinde o acțiune sau alta este că acea acțiune sau că acel scop sau habar n-am contează pentru mine. Asta este egoismul în acest sens. Da? Adică problema este asta. Știți că data trecută am zis un exemplu cu fata aia care voia să avanseze în carieră, dar putem să punem asta la modul mai general. Adică să zicem din nou că, uite, poți să avansezi în carieră într-un mod neonest. Da? Nedrept. Și întrebarea pe care
perspectiva asta a egoismului etic o pune este de ce aș alege să fiu onest când aș putea să nu fiu onest. Asta este provocarea pe care egoismul o aduce. Sau la modul mai general, de ce aș alege să fiu moral în locul alegerii de a nu fi moral. No. Și de ce aș alege să conteze pentru mine să fiu moral sau să acționez în conformitate cu dreptatea, să zicem în cazul ăsta, în locul alegerii de a nu acționa în felul ăsta. Și cred că asta este provocarea pe care egoismul o pune. Trebuie să văd ce am notat eu pe aici ca să nu sar. Da, ok, asta nu mă interesează. Dovada vie și publică că domnul Ovidiu Badea știe să scrie. Da, yes, chiar știu să scriu. Chiar știu să vă arăt notițele. Chiar știu să scriu. Yes. Dar cititul? Trebuie să văd că am scris multe chestii, că am zis că vă zic, dar la un moment dat n-am mai ajuns la treaba asta. Adică am zis că totuși nu trebuie să vă spun chiar tot. Mă gândeam că într-un sens al cuvântului, egoismul ăsta, în sensul ăsta în care cumva e foarte general, adică să spui viața bună e aia în care obții ceea ce vrei și totuși în momentul ăsta nu specifici ce înseamnă expresia ceea ce vrei, deci rămâne deschisă și atunci în sensul ăsta foarte general devine cumva chiar evident. Nu s-ar putea să pară foarte evident. Pentru că nu știu, ar putea să pară ok, cum ar fi fals, adică dacă cum am putea să nu fim de acord cu asta. No. Și în general cel mai bun argument în favoarea egoismului de tip etic este o formă de psihologie, o teorie psihologică. Și trecem un pic mai departe. Aici. O teorie psihologică care spune că toate acțiunile noastre cumva trebuie explicate în termenii dorințelor persoanelor care fac acele acțiuni. Că dacă n-am vrea să facem acele acțiuni, nu le-am face. Da. Și asta e teoria psihologică pe care am și discutat data trecută destul de mult. Și o să o reiau foarte pe scurt, că am vorbit și data trecută. Dacă mai sunt lucruri de spus, mă întrerupeți și nu. Acum, câteva contraexemple banale la enunțul ăla de acolo, de mai sus, primul enunț de acolo, sunt astea că de multe ori facem ceea ce nu vrem să facem. No. Că, nu știu, că sunt politicos, deși ăla din fața mea mă enervează, că uite că Gina, deși era rău, a acceptat să rămână, pentru că nu știu că promisese și așa mai departe. Ok, deci tot felul de lucruri de felul ăsta. Și astea cumva sunt contraexemple care par să falsifice direct, nu? Teoria asta a egoismului etic. Există o replică destul de răspândită la treaba asta. Și anume, cel care vrea să susțină în continuare, un pic, uit un mesaj să nu fie de la serviciu, că s-a tot discutat astăzi, nu. Da, aia e Iasmina. A trimis Iasmina. Da, nu cred că e asta. Dar ar putea să fie și asta. Deci cineva care vrea să susține în continuare egoismul psihologic ar putea să spună ceva de felul ăsta. Faptul că Gina a ales să rămână în ciuda faptului că ar fi vrut să nu facem în seara asta. Faptul că eu continui să fiu politicos în ciuda faptului că, nu știu, că i-aș rupe lui capul. Faptul că și așa mai departe. Da? Deci toate situațiile astea care au fost prezentate ca fiind contraexemple, de fapt nu sunt contraexemple, pentru că tocmai aceste preferințe sau tocmai aceste comportamente, de fapt, arată că există un sens în care eu vreau, de fapt, să fiu politicos, există un sens în care Gina a vrut să rămână în seara asta și așa mai departe.
No? Și atunci, de fapt, ele nu sunt contraexemple. Sunt două probleme cu replica asta. Mi-am notat eu, m-am tot gândit și după discuția de data trecută a noastră, m-am tot gândit dacă am zis bine cumva ce am zis sau habar n-am. Există două probleme cu... Vrei să zici ceva, Andrei? Aveam o întrebare, dar... Te rog, zi. Și mi-e frică că o să uit după aia. Zi, stai așa că dau stop share ca să revin la ecran. Ok. Super. Dumneavoastră ați spus că prin definiția ego-ului are o legătură foarte mare cu persoana noastră și ați explicat despre un exemplu cu faimă și cu bani. Dar întrebarea este, dacă eu, de exemplu, nu-mi doresc faimă și bani, îmi doresc să am influență și influența prin definiție nu mai are legătură cu eu. Adică, bun, eu sunt cel care influențează, dar totuși cealaltă parte majoră e că e vorba de altcineva. Cum putem justifica prezența, adică cum putem justifica ideea de egoism etic în momentul în care dorința este de a influența și nu mai are legătură doar cu tine? Adică... Da, beneficiul nu l-ai direct tu? Pentru Da, că obții ceea ce vrei. Asta vreau să zic. Păi da, dar în etică nu vorbim de beneficii și de nebeneficii, vorbim de cât e de corect, adică vorbim de variante, nu neapărat de cât e de bun sau rău. Răspundeți, aveți voi lucruri de spus? S-ar putea să creșteți cu ceea ce întreb, să nu fi înțeles. Nu neapărat. Ce înțeleg eu e așa că ce spui este perfect compatibil cu o formă de egoism etic în măsura în care interpretezi suficient de larg expresia aia ceea ce vrei. Înțelegi ce spun? Da, și cum mai e ceea ce vreau eu? Păi hai să ne gândim. Dacă ceea ce vreau eu, viața bună, ok, este să ajung influencer. Am învățat și expresia. Ei m-au învățat expresia. Să ajung influencer. Păi, ok, asta e primul semn că e ceva ce eu urmăresc. Apoi, dacă eu spun viața bună, deci ce contează în viața asta? Da, mă întreabă fiica, tata, de ce trăiesc eu? Da, deci de ce trăim aici? Ajutor! Așa, ok, nu m-a întrebat încă treaba asta, sper să nu mă întrebe prea curând, dar... Ok, probabil că la un moment dat mă va întreba, păi, care-i faza? Moșule, care-i faza cu treaba asta? Așa, și pentru că m-a întrebat de față cu unii care dădeau gunoi pe jos, m-a întrebat în gura mare, tati, de ce aruncă domnul gunoi pe jos? Și am răspuns și eu tot în gura mare, pentru că este needucat, tata. S-a uitat ăla la mine într-un fel. Dar... I-a spus vreodată fiicii dumneavoastră că, uite, dacă nu înveți, ajungi ca omul ăla? Nu, asta nu. Am o variantă mult mai bună pentru chestia asta și că, uite, dacă înveți, vei putea oferi o viață mai bună omului ăla. Ok, îmi place mai mult, deși nu este motivul pentru care aș vrea să învețe. Deci nu știu dacă o să-i spun asta. Pentru că dumneavoastră sunteți mai complicat. Noi cei cu părinți normali. Noi cei cu părinți normali. Dar, ok, mi se pare un răspuns ok ăsta. Adică, da, dacă înveți... Da, ok. Și dacă întreabă copilul ok și dacă nu învăț, răspunsul este ok. Nu-i vei putea oferi o viață mai bună și răspunsul este de ce e important să-i oferi lui o viață mai bună? Cred că am vrut doar să reprezinte un îndemn la învăța, atât, nu altceva. Cred că mai degrabă e un îndemn la a nu-i disprețui pe ceilalți. Și asta, în privința asta, cred că e ok dacă îl înțelegi așa. Adică, pentru mine, și eu asta o spun cu toată convingerea, este absolut esențial să existe oameni care să facă toate lucrurile care trebuie făcute. Importante sunt alte lucruri, să le faci bine, să nu fii lepră, să nu fii măgar, să nu fii ticălos. Alte lucruri sunt esențiale. Asta faceți și dumneavoastră. Dumneavoastră ați învățat ca să ne puteți nouă oferi niște chestii, știți asta, nu? Adică... Ceva de felul, da, ceva de felul. No. Și atunci, apropo de ce spuneai, deci dacă scopul meu e să fiu influencer și acum depinde, ok, contează mult două lucruri aici. Să întrebi, de ce faci asta? De ce vrei să faci asta? Pentru că poți să vii și să spui, ok, pentru că vreau să fac asta, pentru că după aceea aș vrea să influențez gândirea, opiniile și comportamentul altor persoane. Și din nou se poate întreba, de ce vrei să faci asta? Pentru că vreau să schimb. Vreau să schimb, nu în bine, nu în rău, vreau să schimb. Ok, și unde se termină seria asta de întrebări? Adică ce răspuns, ne-am dus prea departe, că asta era pe la Aristotel de întrebat, de discutat. Dar nu contează.
Adică cumva planificase întreaba asta treptat, dar nu e important pentru că putem face și cerc. Ca la Moromeții, știi cum vor învăța unii între a 12-a și cum ați învățat voi între a 12-a, că e o structură circulară, știi? Ok. Timpul nu mai avea răbdare cu oamenii. Timpul nu mai avea răbdare cu oamenii, ceea ce s-ar putea să fie important uneori. Deci, întrebarea este așa, și unde se termină seria asta? Pentru că acolo unde se termină seria asta, este răspunsul la chestia e de discutat care e valoarea, dacă aia e valoarea intrinsecă. Sau acolo unde spune persoana că se termină acest răspuns, nu? Este semnul că acea persoană acordă acelei chestii valoare intrinsecă, valoare pentru ea însăși. Și dacă nu e un beneficiu personal, înseamnă că nu e egoism. Poate fi egoism în măsura, în sensul ăsta foarte larg, nu în sens de selfishness, ci într-un sens din ăsta mult mai larg în care spui fac asta pentru că contează pentru mine, știi? Și în sensul ăsta poate fi văzut ca o formă de egoism în sensul ăsta foarte larg al cuvântului. Numai că în cazurile astea, egoismul devine o chestie mult mai vagă decât punctul lui de plecare. Aici voiam să ajung un pic, dar e bine că ai întrebat. În sensul următor, eram la egoismul psihologic. Hai că vă dau fără slide-uri acum. Mulțumesc pentru răspuns. Și revenim apoi. Eram la egoismul psihologic și spuneam așa că e o problemă cu replica aia în care spui oricare ar fi acțiunea, trebuie să existe ceva care să denote egoism. Ori aici e o problemă pentru că de fapt nu mai e o teorie psihologică propriu-zisă. O teorie psihologică este aia în care spui ce se întâmplă eventual în urma unor cercetări. No? Aici vii și spui ceva ce ar trebui să fie. Ori acel ar trebui să fie sau faptul că tu ar trebui să găsești acolo ceva ce ar putea să țină de egoism. No. Asta, de fapt, cum să zic, poți să spui asta numai în măsura în care accepti deja că egoismul etic este adevărat. Egoismul psihologic este adevărat. Înțelegeți ce zic? Altfel, dacă tu nu accepti că egoismul psihologic este deja adevărat, atunci n-ai niciun motiv să spui. Poate eu susțin că, de fapt, egoismul psihologic e fals. Și susțin că, de fapt, altruismul psihologic este adevărat ca teorie psihologică. Dacă eu susțin asta, nu voi avea niciodată un motiv să spun voi găsi neapărat un motiv care e în self-interest, ci voi spune, de fapt, voi găsi întotdeauna un motiv care este în serviciul celorlalți. Și ce spun? Chestia asta are vreo bază în nu știu cum a funcționat evoluționist vorbind toată, adică are vreo bază în chestia asta? Pentru că egoismul, din punctul meu de vedere, dacă e să punem problema cum ați spus dumneavoastră, nu am putea să punem degetul pe chestia asta ca fiind mai mult decât o mică construcție socială sau o concluzie trasă dintr-o evoluție foarte ramificată, cum sunt celelalte. Putem să găsim motive pentru altruism. Băi, ne-a ajutat să ajungem unde suntem. Dacă nu eram altruiști și nu ne ajutam unii pe alții, muream acum 12.000 de ani. Ok, nu? Da. Nu știu cât se poate lega. Probabil că într-un fel. Adică, din nou, în măsura în care teoria evoluției prin selecție naturală este adevărată, sau mă rog, evoluția pe care o știm noi, un model bun al lumii, în măsura în care asta e adevărată, probabil că ar trebui la un moment dat să putem explica sau cea mai mare parte dintre caracteristicile noastre psihologice. Până acum, eu pot să vă spun ce se întâmplă până acum. N-au reușit. Păi știu că n-au reușit, dar asta totuși nu arată că teoria e falsă, dar altruismul pare un pic înrădăcinat. Altruismul, da, sau măcar viața de grup. Dacă nu altruismul, măcar viața de grup. Mă rog, aproape se confundă. Sunt tot felul de chestii foarte mișto. Dacă veți vorbi la un moment dat, există, și aici există cumva și la evoluționism, există cumva de nivelul 1 și de nivel 2, adică, de exemplu, egoismul se aplică foarte mișto să le explice evoluționism la nivel de individ. Da, ok, adică e cumva intuitiv. Băi, sunt egoist, fiind egoist, asta înseamnă că maximizez resursele, pizda măsii, asta mă face să fiu mai bine adaptat. Dar, la nivel de grup, au supraviețuit mai bine grupurile care au avut indivizi altruiști. Păi e adevărat, dar totuși egoismul, odată ce era prezent undeva, el, cum să vă spun, existența unui lucru, dacă vorbim de evoluționism,
este justificat, adică există doar pentru că a ajuns până acum. Faptul că noi presupunem ce s-a întâmplat nu înseamnă că există, înseamnă că presupunem. Nu înseamnă că s-a și întâmplat, fără îndoială. Asta îndoială. e chestia, dar faptul că cei altruiști sigur au existat. Sunt niște modele. Păi da, și probabil că au existat și cei egoiști. Știți cum e? Știți chestia aia, dilema prizonierului? V-am spus-o vreodată? Eu știu. O știi. Nu știu dacă e cazul Iisus. Ok, las că vă spun cu altă ocazie. Da, ziceți-o. Cumva ne îndepărtăm. Dar ideea e așa, cumva. Este foarte game teoria aia, game teorie, altceva. Da. Teoria jocurilor. Da. E altă mâncare. Da. Ok, ideea e așa că tentație, recompensă. Eu și Andrei Spoială suntem doi infractori care suntem bănuiți de multă vreme și ăștia știu că suntem infractori, dar n-au dovezi împotriva noastră. Și ne arestează și ne pun izolați în 2 camere izolate, nu putem comunica unul cu altul și vine polițistul și ne face ofertă sau procurorul sau nu știu ce, știi? Și așa foarte pe scurt, ideea este că dacă eu îl vând pe el și el nu mă vinde, eu sunt eliberat și el ia maximum de pedeapsă. Da. Și invers, dacă el mă vinde și eu nu vorbesc, atunci eu iau maximum de pedeapsă și el e eliberat. Dacă ne vindem unul pe celălalt, luăm o pedeapsă, fiecare luăm o pedeapsă mai mică decât pedeapsa maximă. Și este jocul infinit acolo. Și dacă tăcem amândoi, e jocul infinit. N-are nicio dovadă împotriva noastră și putem fi eliberați. Problema este că niciunul dintre noi nu știe cum va acționa celălalt. Iar în mod rațional, egoist, strict egoist, în sens de cost-beneficii, tocmai pentru că nimeni nu știe cum acționează celălalt, rațional este să vorbești. Dar dacă amândoi judec așa, nu se ajunge la soluția optimă, pentru că soluția optimă este aia în care este amândoi eliberați. Și atunci dacă amândoi acționează egoist, da, se ajunge la o soluție mai bună decât cea mai proastă, dar nu la soluția optimă. Știi? Și s-au făcut o fel de experimente și mentale și de altă natură, psihologice și sociologice, cu așa numita, se numește dilema prizonierului, adică dilema ce trebuie să facă ăsta. Da? Și cumva repetată, iterată. Și au vrut să vadă după câte iterații de felul ăsta ajung oamenii să se prindă că cel mai ok este să nu vorbească, deci să nu acționeze egoist. Știi, uneori au reușit, discuția e foarte mare. Uneori au reușit, alteori nu. Dar lecția este asta, că e posibil. Sigur, dilema prizonierului e și construită astfel încât unii spun așa, premizele cooperării nu există acolo. Da? Unii spun și treaba asta. Și atunci întrebarea este, ok, care ar fi premizele cooperării, cum se asigură asta în societate și așa mai departe. Ați citit Games That People Play de Eric Berne, un psihiatru? Aia e altceva. E altceva, dar tot despre, Aia e altceva, el numea lucruri un pic diferite. Și el vorbește despre tranzacții. Asta e super mișto. Ați citit-o? Ei, da, cum să nu. Mă așteptam. Și Games People Play și ce spui după bună ziua și psihanaliză și psihoterapie și analiză tranzacțională în psihoterapie și mai multe chestii. Eu am citit despre aia cu dilema prizonierului. Da, în înțelepciunea psihopaților. A fost aia. Băi, aia e o carte bună, mă. E o carte bună. Aia merită citită. De principiu de copii, de elevi de liceu, clar merită. Da, tot îmi vine să vezi copii, nu mai sunteți copii, clar. Citită de vreo 3 ori merită chestia aia. Nu e așa? Dar nu erau 2 cu psihopații, asta cu Și mai era una, dar nu știu ABC-ul, psihopat, 3 chiar. Nu, mai era una. 3 sunt? Da? Sunt 4 în total. Și arta manipulării, nu? Arta manipulării... De același autor. Da, de nu mai știu cum îi zice. E arta manipulării, ABC-ul... Cum îi zice ăla? Cum îi zice autorului? Nu, cu S. Kevin Dutton. Auzi, Andrei, dar am vorbit alaltăieri despre asta sau ceva despre asta. Nu? Despre asta ziceai tu, Andreea, nu? Cu ai bibliotecă. Da. Ok. Bun. Deci, poți să reveni acum? Da. Ok. Deci spuneam lucrurile astea despre egoismul psihologic. Deci asta ar fi prima problemă. Nu mișcați? Asta am găsit-o. Am căutat-o ieri și am găsit-o. Asta. Aia. Am citit-o? Eu pe asta n-am citit-o. Am citit un pic din ea, că mi-am amintit că trebuie să o citesc. Și cum e? Faină? E faină, dar e așa, mai
intro un pic, adică s-ar putea ca dumneavoastră să găsiți foarte multe lucruri pe care le știți deja sau pe care le rezultă din alte cărți. E o altă discuție, da, ok. Da, dacă e faină, aș citi eu și eu, cred că mi-o cumpăr și eu. De fapt, să-mi cumpăr seria asta cu psihopații. În primele 2 sau 3 capitole e mai plictisitor așa. Aia, o parte din Înțelepciunea psihopaților am citit. O parte însemnând, cred că jumătate sau ceva, cred că am citit. Sau ceva de felul, din aia am citit. Ok. Deci, spuneam că asta ar fi prima problemă cu egoismul psihologic. Da, serios? Da, pe de altă parte, eu mai am o problemă cu egoismul psihologic și anume că cumva așa pe nesimțite, pe nevăzute, schimbă sensul cuvintelor. În sensul că atunci când spui, și asta e o chestie foarte mișto, atunci când spui că acțiunea mea reflectă întotdeauna ceea ce vreau, da, cumva din principiu, cum a făcut cel care vrea să susțină egoismul psihologic în replica pe care mi-a dat-o la contraexemple, da. Atunci când spui asta, a vrea nu mai are același sens ca la început. Sau nu mai are sensul obișnuit. În mod obișnuit, a vrea înseamnă avea o dorință în mod pozitiv spre ceva. Sensul se schimbă de la treaba asta la a fi motivat să faci ceva. Ori a fi motivat să faci ceva, prin definiție, aparține oricărei acțiuni pe care o facem. Pentru că orice acțiune pe care o facem, nu, este explicabilă. Păi și cum o explici? Prin ceva, prin niște motive. Dar acele motive nu sunt neapărat niște dorințe pozitive de a obține ceva. Pot să fac ceva din tot felul de motive, gen este avantajos, este la modă, este politicos, este habar n-am, te rog, Gina. Stai așa, că aprinși o lumina, că nu mă mai văd. Te rog. Ați spus că își schimbă, adică se transformă de la vreau chestia aia sau vreau să fac chestia aia la sunt motivat să o fac. Da. Avea o motivație, avea un motiv. Nu motivație, un motiv, mai degrabă spus. Nu motivație, că motivație duce spre dorință, nu, un motiv. Păi și nu orice motiv e dorință. Păi nu. Eu zic de trecerea de la una la cealaltă. E aceeași mereu, că până la urmă dumneavoastră a spus că în cazul ăsta se schimbă sensul cuvintelor. Păi dacă e adevărat. Dar de ce? De ce? Păi dacă e adevărat că se schimbă sensul, sau în replica pe care mi-a dat-o, asta a făcut. Asta vreau să spun, că în replica aia pe care mi-a dat-o, adică întotdeauna că faptul că fac ceva și nu altceva nu este un contraexemplu, cum am spus eu când am criticat prima oară teoria, ci întotdeauna asta reflectă faptul că vreau să fac acel lucru, știi? Ori când spui treaba asta și nu mai spui ca pe o cercetare, ci o spui sub forma trebuie să găsesc un motiv pentru asta, atunci sensul termenilor se schimbă. Pentru că în felul ăsta devine imposibil să fac ceva împotriva dorințelor mele. Ori, înțelegi ce spun? Devine imposibil să mai spui treaba asta. Ori când devine imposibil să fac ceva împotriva dorințelor mele? Când schimb, de fapt, termenul lui a vrea, sensul inițial al lui a vrea, cu care am pornit, de fapt. Adică a vrea nu mai înseamnă întotdeauna urmăresc ceva, vreau să fac ceva, ci a vrea ajunge să însemne întotdeauna am un motiv pentru ceea ce fac. Ori asta e adevărat. Sau, în sfârșit, putem să spunem că e rezonabil să credem asta, dar în felul ăsta egoismul psihologic nu mai are sensul pe care l-a avut inițial de a întemeia o perspectivă etică, ci pur și simplu devine cumva gol de conținut. Banal. Poți să spui asta doar dacă acțiunea respectivă deja a fost realizată. Adică cum a fost cu aprinsul luminii, de exemplu. După ce ați aprins lumina, poți să argumentezi că da, într-adevăr ați avut o motivație să faceți asta. Dar pentru că motivația e lucru care e forța motoare a acțiunii.
Dar dacă nu o faceți, pot să spun asta neapărat. Cred că mai degrabă e un motiv decât mai degrabă, motivație. da, adică motivație duce spre dorință în română. În engleză Motiv, tot motivation, iar motiv nu mai duce neapărat spre dorință, știi? Într-adevăr, ok, corect. Că am motiv să fiu politicos, dar nu musai că îmi doresc să fiu politicos. Într-adevăr. Știi ce zic? Adică, cred că limba română e mai nașpa aici un pic. Ok. E în regulă până aici? Poți să continui? Mă puteți urmări? Da? Ok. Bun. Există cumva o ieșire din toată treaba asta. Și anume desigur, să redefinești ce înseamnă egoism. Și să-l transformi în felul următor. Hai să vă arăt. Așa. Bine, desigur, dacă ar merge tehnologia. Așa. Uite aici. No? Să faci o formă de egoism rațional. No? Și dacă un pic să văd ce mi-am mutat eu pe aici. Mi-am mutat mai multe chestii. Un pic. Așa. Prima chestie este să spui ceva de felul ăsta, că să facem prima variantă a egoismului ăsta rațional este să întreprindem acele acțiuni despre care știm că ne vor îndeplini dorințele. Și cumva, foarte pe scurt acum, cumva este evident, sau așa este, într-un fel, în sensul că sarcina de a dovedi că nu e așa, nu este neapărat pe cel care susține egoismul rațional, ci sarcina de a dovedi că nu e așa e mai degrabă pe cel care vrea să spună că nu e întotdeauna așa. De ce? Păi, în mod, cum să zic, uite o analogie. Dacă vreau să mă duc să zicem că pornesc pe drum, să mă duc la serviciu. Da? Adică asta ar fi analogia, chestia că doresc ceva. Da? Și fac acțiunea asta. Păi, trebuie să-mi ofere cineva un motiv bun să mă opresc din drumul meu, nu? Ca să mă opresc din drumul meu. Adică este sarcina lui să-mi ofere un motiv bun, nu? Ca să mă opresc din drum și nu, pentru mine este natural să-mi doresc ceva, nu? Și este sarcina cuiva care vrea să contrazică perspectiva asta, să-mi ofere temeiuri bune. Nu înseamnă că nu se poate face, se poate face. Întrebarea deschisă, am și notat-o aici ca să trec repede, este ok, poate să fie așa, n-am o problemă să fie așa. Dar întrebarea care rămâne este ce ar trebui să-mi doresc. Iar cineva care susține doar o formă de egoism rațional, cred că nu are instrumentele, cel puțin doar prin treaba asta, să răspundă întrebării, ok, ce ar trebui să-mi doresc? Pentru că îmi pot dori foarte multe lucruri. Da? Este o diferență, ok, este la fel să-mi doresc orice? Sau e o diferență între am dori A și am dori B, unde A și B sunt habar. Ce dorințe vreți voi? Asta ar fi o variantă a egoismului rațional. A doua alternativă a egoismului rațional este să spui că viața bună este aceea în care îți urmărești interesele pe termen lung. Asta e o chestie mult mai sofisticată într-un fel. În sensul că îți permite să fii rațional. Îți permite să acționezi contra dorințelor de moment. Da? De ce vreau să mă las de fumat, da? Și am pofta să fumez o țigară și de ce mă abțin de la? Pentru că este în interesul meu, pe termen mai lung, să mă las de țigări, să renunț la fumat. Și așa mai departe. No? De ce este ok să acționez împotriva dorinței mele de a fi nepoliticos? Adică de ce este preferabil să fiu politicos? Păi pentru că este în interesul meu pe termen lung să fiu politicos. Deci, egoismul rațional în varianta asta a intereselor pe termen lung este mult mai pregătit cumva sau are instrumentele mult mai ok să răspundă obiecțiilor de mai devreme. Da? Este egoism rațional doar dacă se gândește dacă ne referim la obiective pe termen lung? Păi, în general există cumva hai că să revin, pentru că în general, atunci când introduci treaba asta cu raționalitatea, cumva asta de obicei implică o lărgire de perspectivă. Iar lărgirea de perspectivă, sau când îți lărgești perspectiva în felul ăsta,
ajungi să crezi că e ok să iei în calcul și interesele pe termen lung. Și dacă am 80 de ani și știu că mai am foarte posibil să nu am termen lung și iau o decizie pe termen scurt și totuși sunt rațional, în cazul ăsta, și nu e o chestie de raționalitate în sensul că pot să zic, da, iau și eu o decizie pe termen scurt, apoi zice că mă sinucid. Dar asta nu e rațional, Dar să zice că au 80 de ani. Nu știu, sunt condiții la limită chestiile astea și mi se pare. Da, întâmplător voiam să pun și eu o problemă de felul ăsta, ceea ce e foarte ok că ați zis-o voi și nu eu. Pentru că da, adică pe cineva care nu-și permite să trăiască pe termen lung, nu? Ce înseamnă? E adevărat că în cazul unei astfel de întrebări, știi, aici am o chestie. Există două sensuri ușor diferite ale raționalității. Unele se referă la mijloace, adică este rațional ceea ce îmi permite în mod eficient să-mi ating un scop, astfel încât a-ți alege un scop sau altul nu este rațional, ci raționalitatea privește mijloacele prin care mi-ating acel scop. Adică dacă, pricepești ce zic, adică dacă scopul este să ajung la serviciu și eu ajung la serviciu după la sighetul Marmației, mijlocul prin care am ajuns la serviciu este cumva irațional pentru că nu este cel mai eficient. Dar e rațional că ați ajuns la serviciu totuși. Dar, adică, într-un fel, drumul direct Ploiești-Breaza ar fi mai rațional decât drumul Ploiești-Craiova, mai știu eu pe unde e. Adică, da, dacă ne referim doar la ajunsul la serviciu. Da, dar și nu se pune problema raționalității scopului în cazul ăsta decât dacă și el este mijloc spre altceva. Dar altfel nu se pune. Și mai există un sens al raționalității în care scopul însuși poate fi rațional sau irațional, astfel încât este irațional să-mi propun să... O să am și eu o întrebare, sper să nu o uit. Zic, Codrus, acum. Dacă tot vorbeam de rațional și irațional, noi trebuie să ne îmbrăcăm, adică e rațional să ne îmbrăcăm, nu? Sperăm. Să fim îmbrăcați. Așa ne place să credem. Mă rog, nu cu toată. Nu cu toată lumea. Acum... Să spunem, dar e rațional să ne îmbrăcăm știind faptul că probabil, spre exemplu în cazul firmei Zara, care se folosește de populația asta săracă, care nu are ce mânca și plătește foarte puțin bani la mâna de lucru, pentru ca mai apoi materialele produse să fie vândute foarte scump. E corect ca noi să ne îmbrăcăm în contextul ăsta? E rațional? Da, adică poți să fii minimalist ne sau îmbrăcăm... Nu? Păi da, tu știi că... Nu, vrea să întrebe dacă e moral să cumperi de la unii care câștigă foarte mulți bani exploatându-i pe alții, asta vrea să spună. Adică e corect să mi-ating eu interesul ăsta să fiu eu îmbrăcat când știu că alții suferă pentru ca eu să fiu bine îmbrăcat? Da. Da, ok. Inclinația mea este să spun că formulat așa sunt cumva prea puține informații. Adică întrebarea e așa, sunt eu cumva cât sunt eu responsabil pentru situația lor de care îmi spui, ar fi o problemă. Doi, ce înseamnă că firma îi folosește, adică te-aș putea întreba ce s-ar întâmpla dacă n-ar munci la firmă, probabil că ar muri. Adică sunt mai multe întrebări la care ar trebui să răspundem și atunci ce vreau să spun este că e o problemă foarte bună, numai că nu știu dacă se leagă acum direct de ceea ce vorbim, știi? Dar aș vrea să o păstrez pentru când o să discutăm probleme cumva concrete și aplicate. E în regulă? Faci un discurs despre asta. Da? Poți să faci un discurs despre asta, că tot vorbim, dar el are dezbatere cu Rareș. Unul, de ce? Să nu mai vedem încă unul. Bine, lăsând la o parte faptul că el avea impresia, Codrus, că are dezbatere mâine. Așa, lăsând asta la o parte, deși e peste o săptămână. Dar are dezbatere cu Rareș. Deocamdată. Chiar, apropo, Iasmina, trebuie să stabilim când vorbești tu. Uite că toți suntem într-o pauză mică. Când zici că? Săptămâna viitoare, la sfârșit. Nu la sfârșit, că sâmbătă avem dezbatere. Rareș Codruț. Deci nu merge. Deci mai pe la... Despre cum sună, că nu mai știu. Eutanasia voluntară este crimă. Nu? Așa i-am zis, mă? Deci parcă ceva de genul. O să mă uit pe grup. Ceva de felul ăsta.
Și ea de care Ideea e parte? că am plecat Nu, de Iasmina la... va vorbi despre altceva. Dezbaterea e despre asta. Am plecat de la ideea că să deconectezi pe cineva de la aparat e moral sau imoral. Aici s-au contrazis el și de la Rareș asta. și i-am provocat să fac o dezbatere pe treaba asta. Iar Iasmina va vorbi despre principiul etic despre care au vorbit Gina și Ana, numai că ea va fi pe partea opusă. Dar e nașpa ca seară. Deci Adică aseară... Ana și Gina au argumentat pro-principiu, ea va fi contra. Te rog, Iasmina. E nasol ca seară, mă gândeam la niște chestii și mi-am demontat singură teoria. Nu e rău. Este semn de onestitate și de faptul că te interesează cu adevărat. E semn de progres. Da. Atunci când îți dai seama că ceea ce crezi s-ar putea să nu fie ultimul lucru care poate fi spus, în problema respectivă. Primul pas, nu e așa? Exact, e primul pas, știi? Adică atunci când ai impresia că ceea ce crezi tu despre o problemă este the ultimate opinion on that matter, atunci ai o problemă. Rămân fără invitații pentru toate activitățile astea. Ok. Deci ziceam așa că o variantă a egoismului rațional ar fi asta, să spui că viața bună este atunci când acționezi în interesul tău. Și sigur, problema, o pusesem aici cumva așa, să ne amuzăm. Problema, ok, asta are avantaje, știi, dar ce întrebare urmează? Păi întrebarea care urmează este cum îți definești interesele. No. Ce înseamnă interese, ce înseamnă interese pe termen lung, ce înseamnă interese personale și, de fapt, în funcție de, adică până nu răspunzi la întrebările astea, ce ar trebui să-mi doresc, ce înseamnă interes, ce e ceea ce vreau, contează, e vreo diferență dacă vreau asta sau vreau altceva. Egoismul în sine, propriu-zis, nu are instrumente să răspundă la întrebările astea, pentru că criteriile pentru a răspunde sau, temeiurile pentru a răspunde la întrebările astea vor veni întotdeauna din altă parte. Din altă parte de la o altă persoană, din altă parte în sensul folosind alte instrumente conceptuale. Și atunci, cumva, limitele ultime sunt astea, ale unei perspective din astea strict egoiste. Până nu răspuns la întrebările astea care acompaniază o formă de egoism, fie el strict îngust, fie o formă de asta mai rațională și mai elevată, până nu răspuns la astfel de întrebări, ca teorie etică este cel puțin incompletă. Cred eu. Ok. Bun. Acum, cumva am terminat, cred, despre egoism. Ia stă să văd ce urmează, dar parcă așa. Yes. Și ziceam că în continuarea ideii ăsteia că viața bună este aceea în care îți urmărești interesele pe termen lung, una dintre ramificațiile cumva în istoria filozofiei a fost asta a hedonismului. Și anume, ai putea să spui ceva de felul că viața bună, măcar așa ca exigență, viața bună este o viață plăcută. No. Este rostul vieții este să te bucuri de ea și atunci cea mai bună viață este aceea care este viața cea mai plăcută. Și o perspectivă de asta care pune plăcerea cumva, o să vedem că și într-un sens foarte larg al cuvântului, plăcerea cumva pe primul plan sau în centrul reflexiei se numește hedonism. De la hedone, în greacă, care înseamnă plăcere, și sunt mai multe variante despre care vreau să vorbim, dar nu e musai să vă arăt slide-urile pentru că ăsta îl putem, o să vă și trimit. Sunt mai multe variante de hedonism, sunt multe, dar așa ca repere istorice cumva sau ca repere mai mult conceptuale. Prima formă, cel puțin în istoria filozofiei occidentale, au fost unii numiți cirenaici. A fost un Aristip, care era într-o provincie Cirene. Bine, nu era Cirene în greacă, e altfel, dar ok,
mi se pare că e o provincie prin Libia acum, dacă nu mă înșel eu, prin Africa, cred că e nu se mai numește așa, se numește. Au avut scandal pentru recunoașterea chestiei astea, pentru că unii voiau să spună că e de-a lor, alții de-a celuilalt, pentru că Da, și ok, pentru ăștia ceva, plăcerea este singurul bun natural al vieții noastre și durerea este răul natural din viața noastră, consecința fiind că, adică e ceva de fel, e important că spuneau bine natural în sensul, ei nu spuneau că e singurul bine, dar spuneau că e singurul bine invariant cumva, adică restul chestiilor spuneau ei, sunt în general chestii care nu sunt unanim acceptate. No. Pentru că ar putea fi constructe sociale sau depinde de diferite spații culturale. Dacă îmi vorbești de plăcere și durere, ei înțelegeau prin plăcere chiar chestia strict senzorială, corporală. Și prin durere, la fel, chestia strict corporală și senzorială. Și atunci când vorbești despre lucrurile astea, toți oamenii, indiferent de cultură, de loc, de habar n-am, cumva înțeleg același lucru. Și atunci, conform lor, sigur, nu le pot face dreptate, adică nu spuneau doar atât. Ok, ar trebui să spun mai multe, dar nu e important pentru ce vreau eu aici. Și atunci, conform lor, viața bună este asta în care ai cât mai multă plăcere și cât mai puțină durere. No. Ovidiu Badea 2020. Da. Păi și zi. O întrebare. Dacă, deci, să presupunem că eu lucrez, mă duc la muncă, mă trezesc, mă duc la muncă. Și în timp ce eu sunt în mașină... Dacă ai ghinion și nu ești întreținută. Ia, așa, zi, sorry. Și sunt în mașină și pornesc radio și face Buzdugan de la nu știu ce radio, face reclamă la Gogoș, da? Ok. Bun, și mie mi se face foame de gogoși, modul, dacă nu mănânc mamă, deci mor dacă n-ai gogoși e nasol. Așa. Și se face că chiar în timp ce eu conduc, trec pe lângă magazinul ăla de gogoși la care a făcut... Așa, bun. Și dacă mie, deci... și dacă mă opresc să cumpăr întârziu la serviciu și nu e bine că... Nu e bine, mă ceartă șeful. Dar dacă nu mă opresc să-mi cumpăr gogoși, sunt tristă și nu obțin plăcere. Că n-am gogoși, adică la naiba. Exact. Atunci cum ar fi corect să procedezi? Da. Cred că e o observație foarte bună și o critică foarte bună. În sensul că... Zi. La modul că dacă ar fi să o luăm așa cu egoism rațional, ar fi ok să nu iau gogoși să mă duc la muncă pentru că asta pe termen lung. Că în interesul tău. Așa. Dar după, dacă ar fi să luăm pe hedonism, atunci ar fi ok să-mi iau gogoși, nu? Da, ceva de felul ăsta. Stați că am primit un mesaj important. Gata, am răspuns. Și mi se pare observația foarte bună. Adică, dincolo de teorie, domne, să avem cât mai multă plăcere, să dau, ok, da, să fie cât mai plăcut, dar dincolo de treaba asta, deci dincolo de teorie... Sergentul din Breaza, ăsta e sergentul din Breaza, elevul de anul 4 din Breaza, așa face, doi frate, ești nebun, starul, plăcere. Așa, ok. Compania 4 hedoniști. Mamă, cum ar suna? Deci, dincolo de treaba asta, știi, păi cum ar fi? Promoția hedoniștilor. N-a înțeles nimeni, dar e foarte plăcut. Okay. Nu înțelege nimeni și e foarte plăcut, da. Dar observația asta mi se pare foarte mișto, în sensul că, da, așa e, dincolo de teorie, atunci când încerci să judeci situații, adică nu-ți oferă un ghid. Bă, ok, ce ar trebui să fac în situația asta? Asta o dată. Mai ales când am chestii de astea care sunt conflictuale. Asta ar fi 1. 2. De foarte multe ori, acțiunile care ne aduc plăcere aduc și suferință. Aduc neplăcere. Da? Un exemplu banal, absolut banal, este bei prea mult și mahmureala poate fi nașpa. Da. Exemplul este absolut banal. Da, uite, Andrei bea un ceai de mentă, de exemplu. Așa. Dar ca să putem să ne legăm de chestia asta, nu trebuie să știm prima dată, adică nu trebuie să avem o definiție a lucrurilor care
sunt sau nu rațional, adică ce e rațional? Păi nu, în cazul ăsta nu mai e... Păi da, poate să mă opresc să mănânc, mie mi se pare că e rațional, chiar dacă mă duc la muncă. Păi asta încerc să spun, atunci... că... Asta încerc să spun că... Păi da, dacă ți se pare rațional să te oprești să mănânci și înainte să duci la muncă, îți iei destul timp astfel încât să nu trebuiască să întârzi la muncă. Deci pic a doua variantă, deci totul e ok. Și ce vreau să spun este că deja voi ați sofisticat teoria, așa cum am prezentat-o. Ați adăugat niște criterii în plus. Știi? În varianta ei cea mai simplă este atât. Este atât. Cât mai multă plăcere, cât mai Deja ce ați făcut voi acum... Ați sperat să scăpați ușor cu noi, că a zis, las că le zic așa, trecem peste zi, da. Iasmina și Codrus ce-au făcut, cum a făcut și Andrei mai devreme, no? Ați făcut critica teoriei, adică v-ați dus mai departe, pentru că da, sunt critici perfect plauzibile și perfect legitime, cred și eu acest lucru și au făcut-o și alții, în care spui așa, ok, pe stai așa, e nasol dacă nu diferențiezi între tipuri de plăceri. Și e nasol, de exemplu, dacă nu iei în calcul faptul că o plăcere poate să conducă la suferință foarte mare, mult mai mare decât astfel încât plăcerea respectivă să nu merite. No? Ești diabetic, no? Sau ești prediabetic sau ceva și în continuare nu ții niciun fel de regim. Și pentru că îți place să mănânci dulci. Da? Gogoși. Da? Și mănânci în continuare gogoși. Și multe gogoși și paste și dar tu ești prediabetic sau diabetic. Păi ce să vezi, suferința de după s-ar putea adică apar tot felul de astfel de probleme. Și într-adevăr, a fost chiar și printre grecii antici, a fost unul al cărui nume vă distrează pe voi foarte mult, ca nume Epicur. Așa îl chema, de fapt era Epicuros, dar așa, ok. Epicurus, nu? Epicuros, ca să fie în greacă. Și ele, de obicei, există și în română termenul epicurean, unde este cumva sinonim cu o persoană care, de fapt, e cumva deformat. A rămas, termenul a preluat în sensul lui mai degrabă caricaturile pe care le făceau adversarii. Dar nu-ți de la Democrit alea? Salut, Stelică. Stelică trebuie să plece. Nu, de la ăsta sunt. Și deși există o înrudire între ei, pentru că erau cumva amândoi asta e chestia, atomiști. Că el a continuat ce a făcut Democrit. Da, erau cumva atomiști. Și ok, dar cumva în sens obișnuit este sinonim cu o persoană asta care iubește desfătarea și luxul, doar că nu e conform sensului în care, sau nu este conform vieții pâine cu apă și alte. Profesorului original. În sensul că el a făcut o critică a plăcerilor cam pe linia pe care ați făcut-o voi. Adică ceva de felul, băi, stai așa, nu orice plăcere merită urmărită. Vrei să spui ceva, Iasmina? Ok. Nu orice plăcere merită urmărită. Da? Unele duc la suferință și atunci ideea este să urmărești acele plăceri care nu duc la suferință. Ori plăcerile care nu duc la suferință sunt destul de puține și atunci, pe cale de consecință, viața lui, a lor, de fapt, el trăia într-o chestie, școala lui se numea, ăștia erau maestri cumva, așa, aveau în jurul lor, aveau oameni care îi ascultau vorbind. Și ei epicureni aveau o grădină unde stăteau și discutau. Mie nu prea mi-e clar de unde făceau ăștia rost de bani de mâncare, dar asta e altă discuție. Chiar nu știu. Bine, aveau și sclavi, unii, nu toți, unii aveau. Păi nu, că atunci erau promovate chestiile astea, că la urma urmei Socrate nu stătea la balcon și zicea, hai Socrate, toată lumea era adunat, zicea Socrate, zine. Și el zicea ceva și omul ăsta nu poate să rateze, bravo Socrate, ești nebun. Clar, nu. Oricum Socrate era absolut sărântoc. Socrate este Hristos păgân fără nicio problemă. Mulți au fost așa. Și mulți au fost așa, fără îndoială. O poveste fascinantă, dacă poate vorbim o dată, este a lui Buddha. Numai că să mă informez un pic mai mult. Ăsta și a fost Trachi, nu știu cum, nu știu ce, care făcea glume și făcea mișto de oameni, da? Și a fost executat că făcea glume și a fost inventatorul ironiei și sarcasmului sau ceva. Ok. Dar Buddha n-a fost prins până să fie. Pe asta spun, ăsta a fost bogătarul bogătanilor și a avut a glimpse așa a faptului că lucrurile nu erau cum mi se spuseseră lui, da, exista suferință și rău.
asta i-a schimbat viața radical. În sfârșit, poate vorbim mai despre asta, că e fascinant. Da, ok, revenind. Deci asta spun că, bine, Epicur a scris despre multe chestii, noi nu putem vorbi. Există și în română cartea, cea mai nouă ediție e asta. Vă recomand, e o carte foarte ok, este și bilingvă, adică aveți și textele grecești și traducerea românească. Dar, ok, el a scris despre multe lucruri, despre faptul că nu e ok să te temi de zei, de exemplu, și asta era o formă de terapie de asta, pentru că, ok, ce aduce anxietate și lucruri de felul ăsta? Păi unul ar fi frica de zei. Diogenes îl chema, scuze, Diogenes. Diogenes e altceva, da. Diogenes e altceva. Ăla, așa. Diogenes cinicul, da. Vorbim despre ăla, că ăla Traian Butoi era gol, e gol. Păi chestia aia, de asta mi s-a părut mie relevantă ăla. Putem vorbi și despre ăla dacă vreți. Au fost mulți nebuni ăștia, pot să vă vorbesc despre ei că-s drăguți. Și atunci viața lor pe care de consecință era foarte frust așa. Una dintre valorile supreme era prietenia. Da? Ei se diau, probabil că printre valorile cele mai prețuite de către băieții ăștia din jurul Epicur era prietenia. Și la fel el spune o chestie că starea înțeleptului îi zice autarhie el, adică era un fel de autosuficiență, dar în care nu mai erai dependent de plăcerile astea care aduc suferință. Și asta e o chestie cumva care se educă, adică e destul de complicat să ajungi la virtus de felul ăsta. Ok? Și trecând de ăsta, n-aș vrea să fac o critică neapărat. Singura chestie este că presupune educație treaba asta și că presupune o ierarhie între plăceri și, în sfârșit. Voiam să trec la următorul, la John Stuart Mill, despre asta o să vorbim mult data viitoare, despre John Stuart Mill. Este unul dintre marii teoreticieni ai unei teorii a consecințelor, utilitarismul, nu vorbesc azi despre asta. Dar una dintre premizele utilitarismului este treaba asta faptul că acțiunile noastre trebuie să maximizeze plăcerea, la plăcerea tuturor în cazul lui Mill. Și el spune că nu toate plăcerile sunt la fel, că unele sunt inferioare, altele sunt superioare. Problematic este criteriul după care face asta, problematic în sensul că nu e foarte clar cum le ierarhizezi, adică de unde știi că care este etalonul după care o plăcere este superioară alteia. Asta nu are utilitarism de ăsta de victorian, adică nu cumva e diferit față de ce spuneau ăia dinainte? Păi, utilitarismul n-a apărut cu mult înaintea lui Mill. A fost unul, Jeremy Bentham. Nu. Jeremy Bentham a fost primul, este considerat a fi cumva întemeitorul utilitarismului. Jeremy Bentham, care a publicat prima carte, dacă nu mă înșel, în 1789, chiar în anul Revoluției franceze, nu sunt foarte sigur, dar așa cred, trebuie să verific. Care a fost prieten de familie cu tatăl lui John Stuart Mill. Și a fost bune exemple. Da, și a fost și profesorul lui John Stuart Mill, pentru că ăștia făceau homeschooling. De ce vreau să vă prezint utilitarismul? Numai că este printre cele mai influente teorii la ora actuală și este printre cele mai complexe teorii etice și în anumite privințe sau multe privințe plauzibilă, foarte plauzibilă. E utilitarismul și istoric vorbind. Oamenii ăștia, Mill a fost și Mill, dar nu numai Mill mai puțin, că el dar au avut influență politică și socială. Pe baze utilitariste s-au făcut multe reforme sociale foarte, foarte, foarte utile și foarte bune. Legate de drepturile femeilor, multe lucruri. Foarte ok. Și da. Da, în legătură cu ce ați zis mai devreme cu asta cu ierarhizarea plăcerilor. Da. Doar de acolo e exemplul ăla cu porcul satisfăcut versus Socrate nefericit. Așa. El a dat exemplu. Așa, zi. Nu, dar vreau să zic, e relevant să existe adică un criteriu de clasificare pentru asta, având în vedere faptul că aceeași acțiune poate să aibă adică poate să însemne chestii diferite pentru alți oameni, pentru oameni diferiți. Adică nu poți fiecare își caracterizează pentru el cumva, face o categorie. Varianta asta, nasol, da. Varianta asta de utilitarism a propus-o Bentham, Jeremy Bentham. Și una dintre criticile aduse versiunii de utilitarism al lui Bentham a fost tocmai asta, că nevoile astea și plăcerile erau definite cumva subiectiv
Și tocmai pentru că același lucru putea să însemne diferit pentru oameni diferiți, devine foarte dificil să evaluezi o acțiune. No? Tocmai pentru că nu poți să calculezi întotdeauna efectele pentru persoane diferite. Asta voiam să întreb. Pui în categorie cauza sau efectul? Și la Mill... Păi întrebare. Efectul, într-o teoria consecințelor, efectul contează. Efectul este hotărâtor. Okay. Și anume să maximizezi plăcerea, fericirea. De fapt, îi vorbesc în termen de fericire. Dar pentru Mill fericire era ori prezența, de fapt fericirea, da, era cumva prezența plăcerii și absența durerii. Ceva de felul. Și de aici a venit problema că nu facem diferența între corelație și cauzație. Mai mult sau mai puțin. Da, la Mill are și un tratat de logică. Păi de acolo e, adică surpriză. Okay. Are și un tratat de logică și acolo în tratatul de logica era înțeleasă mult mai larg decât e înțeleasă astăzi, adică cuprindea cumva și ceea ce astăzi se cheamă teoria științei. Și filozofia lui, filozofia cunoașterii a fost o formă de empirism. O să vorbești despre asta dacă vreți neapărat. Așa, a fost o formă de empirism și de acolo avem, a propus el la un moment dat niște metode de cercetare. Cumva, domne, cum îți dai seama că evenimentul A sau, da, el vorbea în termen de evenimente, că A cauzează pe B și dă el acolo niște metode, metoda concordanței, metoda... Pentru că evenimentele, așa, toate evenimentele se numesc și în teoria probabilităților. Și probabil și de acolo. Da, nu știu dacă a avut asta prea mult în calcul, nu știu câtă mate știa, sincer să fiu. Dar da, toate evenimente se numesc și în teoria probabilităților. Pentru că și în teoria probabilităților, când vorbești despre cauzalitate, vorbești mai despre anumite lucruri, nu despre altele, ok. În sensul că cumva vorbești despre niște corelații, dar nu dai neapărat mecanismele prin care se întâmplă acele corelații. Asta apropo de o abordare probabilistă a cauzalității. Ok. Și unul dintre motivele pentru care Mill a făcut ierarhia între plăceri, nu numai că cumva era convins de asta, avea nevoie și de o formă de asta obiectivă de a evalua, de un temei de a face obiective evaluările acțiunilor. Și problema a fost însă care este criteriul acestei ierarhii. Adică el a spus spunea că există plăceri care sunt superioare altora. Problema este criteriul. După ce criteriul spui asta? De ce? Pentru că strict cantitativ e complicat să clasifici plăcerile strict cantitativ, adică să spui că alea superioare oferă o cantitate mai mare de plăcere. E ca și cum ai spune, nu știu, să zicem așa, să presupunem că a citi Platon este o plăcere superioară a mânca gogoși. Da? Dacă diferența este doar cantitativă, adică în privința intensității plăcerii, ai putea să-ți imaginezi că a mânca o cantitate suficientă de gogoși va egala sau va întrece plăcerea pe care o simți când citești Platon. Știi? Dar de fapt, dacă accepti treaba asta, de fapt, spui că de fapt nu există o diferență reală între plăcerile alea. Și atunci, dar Mill nu spunea asta. Mill spunea că, adică să fim drepți față de el, el spunea că diferența e calitativă cumva, adică plăcerile superioare sunt nu doar că oferă cumva o altfel de intensitate, ci cumva alea inferioare și dacă le mulțești nu știu cât, nu le vei putea egala cu ele plăcerile superioare. Dar aici apar din nou probleme, pentru că din nou întreb, de fapt, care e criteriul după care spui că unele sunt superioare și altele inferioare? Și Mill nu prea spune asta. Spune la un moment dat o chestie că ar trebui să întrebăm pe oameni, ceea ce e destul de ciudat. Și la fel mai spune că ar trebui să ne uităm la cei care sunt la experți, la cei care sunt competenți. Ori și asta e un pic ciudat, pentru că experții nu cad de acord întotdeauna, pentru că de ce spune ăia este mai ok decât ce spune Andrei Spoială, expert în plăcere. Da, ceva de felul ăsta, știi? Adică noi ne imaginam când eram în facultate că ne punem pe ușa căminului să scriem așa, eram cu colegul meu, noi stăteam doi în cameră și pe colegul meu chema Cosmin Crăciun. Să scriem așa: Cosmin Crăciun, metafizician, Ovidiu Badea, ontolog. Să nu înțeleagă nimeni, știi? Adică... Camera 4, nimeni nu înțelege ce scrie acolo. Cosmin Crăciun era un rocker, era un tip de ăsta și brunet și mare cât toate zilele și avea o voce cam de 2 ori mai groasă decât a mea. Și era rocker de la adevărat. Așa vorbea.
Și era o chestie, era mai mare decât mine, mult mai mare. Era o gașcă, dar eu eram puțoi pe lângă ei. Și erau, de obicei, la ei micul dejun era pe la 2 după amiaza, că se trezeau pe la 1. Și asta însemna că și adormeau foarte târziu. Eu adormeam, stăteam și eu cu ei când stăteam și adormeam pe la 10, 11, 12, adormeam. Ei stăteau. Și la un moment dat dormeam, știi, ei rămâneau la ușa, stăteau de obicei pe holul căminului la ușă. Știi, și mai făceau gălăgie și l-auzeam pe Cosmin. Bă, vorbiți mai încet că doarme ăla micu. Ăla micu eram eu, știi? Era mișto, în sfârșit, ok. Bun, așa. Și spuneam că la MIL apar problemele astea de, ok, pe ce criterii, și dacă accepti că există plăceri superioare și plăceri inferioare, pe ce criteriu? Dar sigur, utilitarismul este mult mai sofisticată și în niciun caz nu pot să-i fac dreptate acum lui Mill. El chiar a fost un gânditor chiar profund și complex. Dar dățile viitoare vreau să vorbesc un pic despre el, că e drăguț. Și nu mai am mult și termin. Aș fi vrut, nu mai vorbesc despre Nietzsche. Așa repede? Doamne, parcă am vorbit 10 minute, domnul profesor. Și totuși vorbesc de aproape 2 ore. Despre Nietzsche, este sigur? Despre Nietzsche, da, voiam să vorbesc la un moment dat despre Nietzsche, despre voința de putere. Păi, și despre supraom. S-a închis o ușă în spate, s-au închis 2 uși în spatele dumneavoastră și e foarte creepy, că nu văd cine le închid. Uite cine. Uite, stai puțin. Că... Am venit să spun ceva, doar. Ia a închis ușile. Zi. Zi ce voiai să-mi spui. Așa. Noi ne ducem în cameră să ne uităm la Miss. Bine, vizionare plăcută. Așa, ok. Ia! Se uită la un serial cu soția mea, un serial de ăsta, polițist, adică ceva de felul ăsta, pe Netflix, și a zis lui Măsa Mare, se lăuda ieri, sau nu știu când, a zis lui Măsa Mare că se uită la un serial pentru adulți. Și ea folosea pentru adulți chiar conform definiției la care se uită adulții, știi? Și Măsa Mare era, cum pentru adulți? Și că la care se uită adulții, se uită mamia. Da, și soția dumneavoastră a fost Ovidiu? Da, Ovidiu? La ce te uiți cu fita? Ok. Și ultimul despre care voiam să vorbesc și apropo de chestia... voiam să adaug ceva. Una dintre problemele, sau Mill ajunge în impasul în care ajunge datorită premizei că plăcerile pot fi ierarhizate. Dar dacă cineva nu acceptă premiza asta, dacă cineva spune, cum ați întrebat și voi mai devreme, ar spune, nu dom'le, toate plăcerile sunt egale în virtutea faptului de a fi plăceri. De aici cumva rezultă că porcul satisfăcut este superior lui Socrate care e nefericit. No? Cumva, și cineva ar putea să spună, da frate, așa e, care e problema? Ok. Asta e o problemă, pentru că dincolo adică dacă acuzi pe cineva, dom'le, dar propui o teorie absolut desfrânată și nenorocită, nu servește nimic dacă l-acuzi de treaba asta. Poate e adevărat. Eu cred că e adevărat, dar dincolo de asta, nu servește drept demonstrație, nu servește drept argument. Adică e cam bancul ăla, dom'le, vreau și eu un sicriu sferic cu televizor plasmă și antenă de satelit. Și sunteți nebun? Da, de ce întrebați? Știi, adică așa e și aici. Doamne, ești nebun, cum să propui așa ceva? Păi fi nebun, dar care e problema? No. Atunci trebuie să găsești un motiv, de fapt, să argumentezi convingător. Mie mi se pare că instrumentele unui argument convingător în cazul ăsta se găsesc pe la Aristotel. Și cheia constă în a arăta că, dar aici nu o să intru în detalii pentru că o să intru în detalii după ce îl prezint și pe Mill. E important să-l prezint totuși pe Mill cumva în drepturile lui. Dar cheia constă în a te prinde că există o asimetrie între modul în care vorbim despre durere și modul în care vorbim despre plăcere. În felul următor. Foarte pe scurt, cumva așa. Despre durere vorbim cel puțin, Alexandra, cel puțin în 2 modalități. Adică pot să spun că am o durere în picior, dar nu pot să spun în același fel că am o plăcere în picior. Da? Pot să spun că o senzație nu știu care îmi oferă plăcere. Aici e cumva cheia în asimetria asta. În sensul că... Am o durere în și am o plăcere în, sunt câteva locuri unde merge. Unde merge, dar nu merge întotdeauna.
Știi? Și atunci, adică mai degrabă în cazul plăcerii, mai degrabă modul potrivit de a vorbi este ceva de felul ăsta. Am niște senzații plăcute sau am niște senzații care mă oferă plăcere mai degrabă decât... Adică plăcerea nu e localizabilă în felul în care e durerea localizabilă. Asta vreau să spun de fapt. Știi? Dar ce vreau să spun aici, că nu asta e cumva așa, ca o trambulină. Vreau să spun că dacă este așa, asta înseamnă că de fapt există foarte multe lucruri care pot fi plăcute. Da? Nu doar senzațiile pot fi plăcute. Pot fi numite plăcute tot felul de activități. Și aici lucrurile se complică un pic în felul următor. În cazul activităților, uneori plăcerea este scopul activității. Și suntem toți familiari cu astfel de activități. Fac asta pentru că, nu știu, că la un moment dat, că habar n-am că mi oferă senzații plăcute și nu știu ce. Dar mai sunt alte activități unde plăcerea nu este scopul activității, ci activitatea este interesantă în sine, iar plăcerea, dacă este să apară, apare tocmai pentru că am făcut activitatea. Ea nu este scopul activității, ci apare eventual ca fiind așa, cumva un însoțitor al activității. Ori dacă este așa, asta înseamnă că pot fi plăcute, nu? Mult mai multe lucruri decât ne spun hedoniștii în varianta lor foarte simplă. Asta vreau să spun de fapt. De fapt, nu cred că pot fi mai multe lucruri plăcute, pentru că faptul că plăcerea a venit pe parcursul activității, fără să fie de fapt scopul, nu exclude faptul că lucrul ăla ți-a oferit efectiv plăcere. Adică e același lucru care, dacă ar fi fost plăcerea scopul, ți-ar fi oferit plăcere ca și atunci când nu e scopul, dar totuși îți oferă pe parcurs. Nu e același lucru, pentru că din faptul că o activitate este însoțită de plăcere, de aici nu rezultă că plăcerea este scopul acelei activități. Păi nu că e scopul. Vreau să spun că și cauza e aceeași. Activitatea. Pot fi interesat de o activitate pentru ea însăși, indiferent dacă asta mi oferă sau nu plăcere. Sau mai mult decât atât, pot fi interesat de o activitate pentru ea însăși, asta să-mi aducă și disconfort pe parcurs, și să ignor acel disconfort tocmai pentru că activitatea mă interesează. Adică ideea este așa, valoarea activității, dacă este să fie în cazul ăsta, derivă din altceva decât plăcerea. Asta de fapt vreau să spun. Să fie mai clar. 1-0. Nu, eu voiam să spun că... Și atunci nu doar, adică plăcerea nu încetează a fi ceva bun. Nu, în niciun caz. Păi dar nu asta voiam să spun nici eu. Dar încetează a mai fi un criteriu exclusiv de a alege acțiunile și de a evalua acțiunile. Da, cu asta sunt de acord. Și apare necesitatea unor criterii cu ajutorul cărora să evaluăm și plăcerile și acțiunile. Ori asta, hedonismul în varianta lui foarte îngustă nu poate oferi. Ai nevoie de niște criterii suplimentare, prin care să evaluezi lucrurile astea. Iar dacă este adevărat că uneori plăcerea derivă dintr-un tip de acțiune, să zicem, atunci este cu atât mai necesar, de fapt, să te întrebi mai degrabă cu privire la care sunt acțiunile bune și nu direct cu privire la plăcere. Și asta ar fi cumva foarte, foarte pe scurt traseul lui Aristotel. El de fapt începe altfel, dar a fost așa o reconstrucție făcută acum ad hoc de către mine. El de fapt începe altfel, dar prima frază ați văzut că de fapt aia e care v-am pus eu la început. Foarte, foarte provocatoare chestiile astea, sunt foarte departe așa. Da. Adică sunt foarte departe, dar sunt bune. Sunt foarte bune, dar sunt foarte departe. Și asta cumva este o introducere în Ethics 101, așa. Da, e doar alfabetul. Da, pentru că o să vreau să vorbim despre teorii... Devine doar mai rău. Devine doar mai rău, atâta tot. Ok, acum putem vorbi, mai stăm un pic dacă mai aveți timp și chef, dacă nu încheiem. Din punctul meu. Eu asta voiam cumva să vă spun în seara asta. Acum doar reacțiile voastre, dacă mai sunt, dacă nu încheiem. Cred că putem să încheiem live-ul. Încheiem live-ul?
Ok, hai să încheiem live-ul și vorbim apoi. Stai să văd cum fac asta, că nu știu. Ok, încheie transmisiunea, cred că de aici. Imediat. Încheie transmisiunea.